Salutare! Poate asta e partea de la unui challenge care l-am făcut, că nu mai știu cine le-a jucat doar cu spârâitori. Partea a doua, că din câte mi-amintesc eu, am mai jucat cu, cum se spune, un challenge doar cu pârâitori. De asta va fi little bit harder. De ce spun asta? Pentru că ne băgam pe Kalahari și știți că pe Kalahari, dacă nu știați, armele pâritorii sunt... Din părerea mea că pâritorii sunt mai rare. Dar avem voie cu acel episod care te arunci. Yep. Eu sunt mișto, dar nu-mi place. E mișto, dar nu-mi place. E... Da. Ce zic și eu? Asta e mișto. Că full așa. Aloc beach bod. Tot de la loc. Și m-am bucat și mici. Și... Ce nu pasă la garena? Adică ei dau incubatoare. Tichile în incubatoare. Dar ce spică? Că dacă spică o piatră sau o hârtie, nu prea casă. Nu e casă pentru că tu trebuie să te bazezi pe cele gratis într-una și într-una și e destul de greu. Adică, na. Adică incubatorul e făcut să spargem, adică asta e cea mai mare fabrică de diamante, adică e cea mai mare părerea mea greșit să bagi mai la incubator. Trebuie să etichete neapărat la incubator. Și nu numai că le dă care pe nu știu, pe aprilie nu știu că se termină. Pentru că tu vrei să le ții. Și poate în aprilie vine un alt event. Și nu-i casă. Deci părerea mea să scoate chitichita incubatoare. Sunt bune, adică... De ce ar fi bune? Bă, dar toți vin acelea, e zona mea. Bă, pe bune. Hai, uite altă zonă. A, ce găsesc parcă? În Kalahari are un parc cu un pistol specific. Care este acel pistol? Este pistolul care te arunci. Adică numai în Kalahari găsești acel pistol. Pistolul ăla e destul de rar. De ce spun acest lucru? Să vedem chiar acum. Pâritoare. Yeah! Voi lua doar un vector, pentru că double vector. Bă, aici pus să cumperi puritori. Doar două pus. Da, dacă nu știați, în episodul trecut am jucat cu VSS-ul, parcă pentru sau o să căsui să slăbim. Cred că ia puțin să căsui. Am scăsui, e bun. Se căsui, e bun. Nu, am mai făcut eu un challenge. Cred că, nu știu dacă e partea a doua sau nu e. Știți de ce? Mama, aș face numai cu snipere. Sniper, că sunt abia 4 în joc. De fapt, 3, că unul nu prea te ajută. Bă, dacă era... E doar un AVP puritor. Fără la toate, nu poți să schii sniper real life. Nu poate, mă, trebuie să scot acest vector neapărat. Că... Bă, pot asta, zici că nu mai sunt pe pomci, de păcate. A, da, și katana din câte știu, bă, nu! Cred că era puritoare aia, cred. Puritoare! Ce frumos! Așa skin-ul ăsta de shark, care... Skin-ul ăsta chiar îmi plac astea de shark. Sunt chiar frumoase. Uite și era ceva. Am încercat să fac în acești challenge.
un challenge în care jucam doar cu fama stopeci. Băi băiete, nici nu am început bine și am pierdut. Adică, de fapt, ideea challenge era să joc cu arme care le urăsc. Și aș vrea să fac acest challenge. Baza cu uitare mi se pare că este extrem de ușor, yes. Destul de ușor. Haideți să schimb skin-ul ăsta de casă de pe că... Nu prea... My friend neighbor don't come here. Nu știu... Ba. Deci... Mă corectez. Bă, era țintă pe el. Nu mai văd, ești nebun. Lăsăm în pace, poate să luăm. Ne fi pe strălianul. Bă, vine după mine ăla! Bă, ăla vine după mine. Dang. M-am declanșat eu din greșeală. Ce karma! Așa intră clipul pe YouTube, așa intră. Așa. 6 minute. Bine, să mai facem comeci. Hello, friends. Oameni buni, am revenit cu un meci, pentru că în acel meci, cum să spun eu, din cauza acelei putai buni la fete, scoza tot tască ăsta la purtare, plus exmatriculare, plus școala de corecție, plus No More Michael Afton. Ok, na. Pentru că acele meci trecut, din prost... Da. Am mai făcut unul cu Five Nights at Freddy's, dar n-a ajutat cu nimica. N-a ce să fac cu... Păi da. Ai uitat că l-am încercat. Cum să spun eu? Din prostia mea am pierdut meci pentru că am declanșat bomba aia. De ce am declanșat-o? Nu mă întrebați. Nici nu știu de vreau să mă duc, eu șoce. Pentru că nu mai pot să mă bag cu pe nici nu mai vreau să mă bag cu pomnii. Able to carry no additional ammo. Deja vă pe unul care are cioara, deja are cioara. Băi, slab sau? Ca normal, trebuie să ai și tu o parașută acolo, adică cea default e destul de urâtă. Nu, skin normal, default, îmi place doar jacheta. Bă, nu știu cum să vă spun, dar așa am ieșit din prima, bă. Da, așa am ieșit din prima, înseamnă că casa asta este o puritoare. Și uite puritoare, adică am scrie puritoare? Bă, se acceptă. Am o cam cu ce să mă bat. Bă, da, prost am fost meciul trecut. V-am spus că e puritoare, dar una proastă. Puritoare. Mă, dacă aș face așa un meci, nu prea azi e bun Pucuț, dacă tu este bun, că în 2 hituri omori. Că 2 este bun, nu, eu m-am urcat sus acelea. E, nu? Scop de 4. Ce mai vreau de atât? Pe la 10 este bun cu scop de 4. Opa!
Mag. Nu e un Beyblade, nu prea sunt fan mag. Uite prostea. Uite, nu e bine, e bine, e bine. Bă. Sichidron lângă mine și aș vrea să o sparg. Pot o iau pentru că... Na. Corecție, nu știu dacă am voie cu mașină. Nu e ciudătăți. A, și... Bă, cred că e cineva. Bă, da, ce scări au ăștia. Ești nebun? Alunecă pe... A, măi... Bă, și am uitat eu, băi? Că aici, în Kalahari, magul e extrem de comun. Adică nu vă așteptați că vă moară cineva. Bă, dar m-a speriat, mă, că am tot de FNAF. Bă, chiar m-a speriat. Bă, mă, crezi că m-a speriat de unul? Bă, îmi tremură picioarele. Bă, da, înseamnă că era urât rău ăla. Bă, dacă nu filmam, păi și ce urât țipam? Bă, bate inima mine. Bă, da, bate. Ai nicio treabă. Și ce? Să le spun și eu. Bă, mă jur, jucați-vă Free Fire, mult mai creepy decât FNAF. Am o picioare în mine, mai odată, n-am știi? Păi de primele episoade. Am o picioare în mine. Exploată bomba. Am o picioare în mine. Ia, câți bănuți am? Dar mai știi ăla că t-a pus în dulap. Da. Bă, mă jur că printre primele episoade chiar era fun. Adică... Nu știu, acum e fun. Doar că în loc să mă fac și niște glume, m-a speriat de unul. Care vrea liniștit cu tombstone-ul. Nu mai am loc. Bă, zi de asta, ce cred cu Phantom Freddy? Dacă îmi vine copilul, să zică wăr. Oameni bune, vedeți că la final o să vă pun... Nu spune, bă, o surpriză. Nu o să vă spun ce clip o să fie. O să fie o surpriză, dar vreau să spun că nu e al meu. Vedeți pe harta cum se bat? În fine, nu este al meu clipul, nu l-am făcut eu, nu sunt stare de așa ceva. Una la mână și doi la mână. E fără de pe TikTok. Nu e fără de pe TikTok, băi, e unul acela. Prostea. E fără de pe FNAF. Ce era să mor? Mamă, vine ce mă lut frumos. Pe care te auzi nu-i puruitoare. Am 10 metri. Am luat și muzeul. Nu vă spărați. Nu vă spărați, să mor de vă mint. Să fac bani mei. Uitați-ne. Uite câte gloanțe pot să iau acum. Și am paloma. Ăla că ajuta la... Da, medkit. Pas. Până acum am făcut ochii. Cred că era cineva acolo, dar nu mă pas. Vă dați seama că eu încă sunt speriat de la faza cu playerul acela. Dacă vi se pare urât că este această bară de iteme peste aia de kill și cât sunt în viață, o repar acum. Stați. Ce faci, frății mei? De că nu l-am mai văzut. De ce m-ai părăsit? Cu cine vorbești? Cu noi!
Dacă... De ce este unul pe Free Fire? Știi că are mag-o! Oamă, 4 are mag! Am dead, are vesta de 4! Niciun Werewolf că asta joc! Urăsc mag-o, am și spamat! Stai să fac și o controlele din nou. De așa. După o doză mare de rici și am poftă să beau Labă. Pepsi. Dă-și mie Pepsi în ghilimele că să-i haide. Până atunci hai să vă arăt ASMR până mă bagă. Că n-am ce face. Vezi. Oameni buni, voi aveți un câine? Eu da, dar că nu-l folosesc. Nu că nu-l folosesc. Nu pot să mă joc cu el. E dita mădulău. Mă mănâncă ăla. Hank? Cum adică te mănâncă Hank? Am unul pe telefon, unul în țar și să mai mănânc unul. E câine, care unul este virtual. Nu faci folosi? De ce nu faci folosi câinele? A trecut prin tine, Bowen. A trecut prin ăla, iar. Hei, ai grijă! Ai grijă! Te piși la tine la noapte? Te piși pe tine la noapte? Du ăsta jos, începe gaming-ul. Începe gaming-ul, boys, bă, am ratat zona. Nu-mi pasă. Mă mănâncă ochianul, mă mănâncă mâna, mă mănâncă și nasul. Te mănâncă țâța. Bă, chiar mă mănâncă acum. Uite, Haide, bă. uitați-mă la antenă, bă! Dar ce nu că să spă, așa că mă pot piu în vestă, ești în vestă. La antenă, bă, că e epic. Ai ratat antena. De ce? Deci, dacă m-aș juca acolo, aș avea doar o mamă. Deci aia se bat. O întrebare. Am uitat că fac un challenge acele și am vrut să iau scar. Eu cu ce mă bat? Cu bătaia. Nu mai pot cu pomne. Sari. Ce fac? Auto, uite pe proști. Nu proști. Ești dar n-au descoperit că sunt. Ce? Urechea. Hai bă, Bă, aruncă o bombă de ții. hai bă, de ce mă mănâncam râie? Bă, ăștia trag în mine. Stau pe spate, ăștia. Aruncă cu bomba în Mai haide. Mă, bă, na. Nu știu med. Vezi mai bine de Kiru și eu de Survivor. Capcom? Aoleu, băieți. Ai de capul meu. Ce caută Capcom la NASA? Ai fugi, proste. Uite, bă, șauri. Oameni buni, vă dați seama ce frustrant e să n-ai armă. L-am bătut fără cla. Slaban. Ea nu mi-a dat și like. Dacă nu... Eram sigur, dar mai îți dau un like, ai level 14, dau report, n-am... Asta e man, ready or not, here I come, you can hide. Vreau asta, vreau skin-ul pe muci, What? Mi-a rămas asta pe ecran. Vezi? Vreau skin-ul pe muci. De ce mi-apare asta? Pentru că e sexy. Boys. Garena s-a căcat. Ăsta, bă.
E normal să apară așa. Cred că m-am prostit eu la sătări. Dar lăsați, balte, mau ce m-am lovit. Ce avem acelea? Oh, nu, n-ați văzut nimic. Clan a dat un report degeaba. Cum naiba fac eu? Bă, tu puteai și de nou să se și așa. Ușor. Bă, dar... Aveți un case pe care nu-l folosiți? Deci când va apărea Week 2, adică săptămâna a doua de misiuni, va mai fi un chest din ăla care stă chestii de la Elite. Bă, băieți, fac un clip special în care se asta 160 de damage într-un singur match. E cel mai ușor și va fi un clip maxim 10 minute. Bă, și voi juca cu John în apel. Voi juca cu Cla. Deci, agresiv moment. Cla. Agro. Deci, Agro. ce faci, bă? Agro. Agro. Deci o să fim atât de agresiv. Agro. Taci, mă! Agro. Agro. Lasă-mă să spun, dacă Agro. te mușc. Agro. Îl mușc pe ăsta? Agro. Bine. Agro. Agro. Bă, gata, bă! Agro. Da, Agrosex. bă, nu o să mai faci rifle-ul. Voi merge la Old Hampon. Nu, merg la Aci. Asta e Te rog că te izează în ceașnea. Return, here I come, you can't hide. Cum să vă spun eu, Că te izează pe un acoperiș. Nu. Cred că pot. A, da, poți, e solid. Yes, poate să fii și... Antenă, bă! Da, avem antenă. Bă, da, ce lagam. Două E de fete. la câine. Bă, dacă nu știați, am 4 câini și unul în Free Fire, care nu mă ajută cu nimic, că doar se numește Ben. Bă, dar mă știu că l-am numit Ben așa, că l-am păsat de vreo... Dacă vă spun că l-am de un an numai că... Bă, de unde am eu grenada asta? Cum n-ai ajung eu acolo? Cum? Ți-am zis eu să acoperi pe acoperiș, dar tu nu. Mamă, dar cine a construit casa asta merită o mărire de salariu. Adică... Ce mă să mai și asta? Thumbstown. Nu mai fac o zi că am făcut change-ul acesta. Yes, yes! Splash! Au. Trebuie, mamă, 500 de mult, nu te cred. Hola! Pola. Hola, Paul! Dacă nu știi ce o să fac eu acum, o să fac cu E. Pe VZ. Bă, nu suntem locul cu turnul. Ba da? Sau suntem? Eu ai spus tu că se... Da, hai să mergem la shop. Dude. Nu i-am... Asta ne profite că nu i-auzim și noi suntem niște păreri normali. E pe 5. Și scop de 4. Mamă, combinația supremă! Bă, dacă ne prinde unul și ne fură și scopul. Bă, fac urât. Fac ca porcul. Tu cum faci ca oricum? Autel! Hai că nu dacă e. Mechit! Treci banca prostea. A băgat înăuntru? Ok. Treci banca prostea. Banca sunt toate glonțe pe tine și pe tine în nară stângă. Unde a dispărut? N-a arată dacă. Bă, da, ești stricos, robotule! Ai pot distruț. Bă, ce prost e. Era loc. Dacă n-ai glanțe de SMG, ești prost. Yay, glue! Yay! Are cineva? Dă-te așa. Sibelia! Au. Bă, mi-a luat damage. Câte meduri am? 1, 2. Silence! Silence! Nu vreau să pun silence pe... Gata! MP5 suprem! Scop de 4! Mai e și X! Are și silence! Parcă mai trebuie ceva, dar nu știu ce.
Bă, dacă eram pe rank, iubeam cost. Mamă, cât Bă, ceva... claxonează unul! Sparge-i mașina. Trebuie să fie cineva cu o mașinuță pe undeva, cred că am fi văzut, dar nu pasă. O întrebare. Cei că te-a văzut De ce naiba mi-o să rahat de pisica ci? Ai mâncat tu cealeau de vezică. Fură-i mașina! Nu merge. Deci mă jur că se face casa ăștia. Uite ce scară, uite ce scară. Uite deci tu ce scară. Ne mutăm ca Harry Potter sub scară. Ai auzit ceva? Mergi. Uite. Back punch. Poți pompi. Pune un landmine pe jos. În casă. Ce să pun? Landmine. Cum adică? Am și uitat ce era ăla. Bomba aia. Care a pus jos? Da. De ce aș pune asta? Ca să fie troll. Păi nu mă, trebuie să fie cineva care știu care mă urmărește. Uite la camp, frumos. Nu, bă, lasă-o pe aici pe undeva. Ei, lasă-o în clădirea aia din mijlocul fântânii. Nu, bă, chiar e idee bună. Au, Maduru. Facă viteză, bă. Am bani și facultate. Uite, nu aici, înăuntru. Aici. Nu, la shop. Oh my god. Cum a spus? Păi e unul acelea. Sucul de Monster. Monster. Bă, prostea. Dacă se bagă în turn, is dead match. Bă, ce prost e ăsta. Bă, proste, nu sunt de acolo. Ce prost e ăsta. Dă-i în curs. Ce... Am uitat. Te-am mâncat. O întrebare. Unde e tatăl tău? Asta a fost episodul de azi. Sunt dezamăgit. Aveam pe 5 Supreme, Silence, Scop de 4, R și X. Era și Y. Dacă prostea ăsta s-a pus pe bortă. Bă, da, ce urte skin-ul ăsta, ești nebun. Uite-te și tu doar, eu am skin și mai frumos, hai să vă arăt skin-urile mele de final. Ăsta care nu habar de unde l-am. Ăsta de la final de sezon. Noroc și chiar îmi place. SVD-ul, sau cum îi spune eu, Dragonul. La asta, parcă nu mai știu, cred că de la Free Fire Max l-am. Cortul de la Vășiști. Ăsta, nu, VSS-ul ăsta îl ador. Ăsta, cred că l-aveți. Ăsta îmi place mult, doar că nu prea se observă. Nu? Ba da, am ăsta, care e și permanent. Dar că nu se vede deloc. Pistol n-am. Am la milă 1, 2, 3. 1, 2, 3. Una, niciuna. Și am 1, 2, 3. Mă să zice că umblă la acest shop. Ce dacă te mănâncă fundul? Nu. Silent este cel mai... Deci uitați-vă și voi cât ce gaură are. Această Nu-ți armă băga penisul în gaura aia. este destul de rară și fix pe asta mi-a picat permanent. Fix pe asta. Uite în mână. Ce-am mai zis și cred că vă mai arăt ceva ca să facă clipul de 30 de minute. Dacă te tare. Vă voi spune și eu, deci, ce va fi la event? Până pe 28 februarie și 8 martie, de ziua mamei, pe care mulți nu o să bătuiesc. da, o să avem 7 de camera login, care este fix acesta. Și în acest skin cu Assassin's Creed, care părerea mea, pentru că Assassin's Creed este destul de popular, trebuie și acest skin, că este de ce este mai jos, de ce e foarte jos, adică putea epic. Așa le spun, asta e epic, da. Fire Rap care l-am făcut de pe 28 până pe 3 martie, adică astăzi s-a terminat.
Primiți această muzică și acest badge. Acest Weekend Challenge, care va fi poi mâine, până pe 13 mâine, pentru cei care nu știți despre ce vorbesc, până pe 5 martie și pe 6 martie vom primi din ce ne arată o poză care chiar îmi place, doar că nu știu dacă va fi doar această poză. Și preferata mea de luni până vineri, toată săptămâna întreagă, putem face Assassin's Training și ne dă pe Falco. Adică, cum îi spune eu, cioara. De pe 7 martie până pe 13, dacă nu știi ce înseamnă răspoi mâine trebuie, nu știu cum, Weekend Boost, nu știu ce înseamnă, până pe 9, până pe 11 avem ori 2. Acest om de lângă mine, efectiv, ăsta moare. O să moară lângă mine. Sunați la 114 ca să avem noroc și băgați și mie diamante, că acest om nu mai poate. Și moare cu mine. Donați 100 diamante pe care. Asta nu știu ce înseamnă, chiar nu știu că n-am. Pic de login. Cred că asta. Își pute gura, bă! Cum pute? Pute! Ca puti. Bă, s-a făcut jumătate de oră. Și? Să termin asta, bă. Pic de login. Le vom mai da niște chestii, că n-ai cum să-i dau la acest rahat. Își pute mâna. Bă! Dacă îmi pute, de ce mai miroși? Dacă îți faci mâna în mine. Pic de login care sper să-mi dea și mai multe. Și pic de playtime care ne va da un schimb pe P90 gratis până pe 12, până pe 12, până pe 13 martie. Doar o zi avem. Ești nebun, mătoare și nasul. Friends callback de pe 12 până pe 16, deci 12 care eu sunt într-o excursie. Și nu o să pot să iau pe 90. Nu te cred. Sau nu? Cred că pe 14 expiră. Nu te cred că nu o să pot să iau acest pe 90, că va fi în excursie. E atât de mișto. Și Friends callback-ul până pe 12, până pe 16. Își pute urechea. Vom face un Friends callback. Era un schimb pe MP40 care nu îl schimbă, doar îi face mai de aur. Și pe Lone Wolf Strikeout, nu știu ce înseamnă, adică să facem Q pe Lone Wolf sau să murim. Una din două. New mode, cred că e no mode. Lone Wolf Strikeout e un nou mod și ne... Da, pe 12 pe un nou mod. Character traits or new characters. Ne dă caractere noi să le încercăm, deci înseamnă că vor fi caractere noi. De cât am văzut că a fost unul, când m-am bătut odată la Lone Wolf, era unul care avea o poză diferită. Ia Mario. Nu, era o... Ia Mario din Super Mario. Stai mă să spun. Ia și păr. Era o abilitate cu un glonț și într-o stea, nu știu cum. Dar era... Parcă făcea ceva cu cât ești mai loc, cu atât de... Nu așa. Dar cred că ai de abilitățile noi și ele country creator sau ceva, nu știu cum. Uite, e boost de Dino, care tot pe 16 și 19 și se termină pe 20 martie BR Weekend Challenge și este continuarea. Eu pe 28 martie dau simulările. Da? Și vitezele. Și cam asta a fost și episodul. Dacă vă place căcatul, dați